Celui după canoane, căzut și fără temelie, ereziar, papa al Romei celei vechi, Francisc I, și celor ce sunt în comuniune cu el, anatema. Anatema, anatema, anatema. Celor care învață că Biserica Ortodoxă ar fi biserică soră cu adunarea romano-catolică și cu alte erezii, anatema. Anatema, anatema, anatema. Lui Martin Luther, Jean Calvin, Ulrich Zwingli, Henric al VIII-lea și celor adunați împreună cu ei și tuturor ramurilor protestante, anatema. Anatema, anatema, anatema. Celor care neagă și defăimează pe Maica Domnului și treimea cea de o ființă și nedespărțită, rabinea iudaismului, islamiști și membrii societății Turnul de Veghere a pseudomartorilor lui Jehova, anatema. Anatema, anatema, anatema. Celor care defăimează sfintele taine ale bisericii, neoprotestanții, baptiștii, adventiști, penticostali și tuturor ramurilor neoprotestante, anatema. Anatema, anatema, anatema. Așa zisului Consiliu Mondial al Bisericilor, al ereziilor, ce învață că fiecare ramură protestantă este o parte din Biserica lui Hristos, și celor ce participă la rugăciuni în comun, la blasfemica și călcătoare de canoane, așa zisa săptămână de rugăciune pentru unitatea creștinilor din ianuarie, considerându-i pe eretici frații în Hristos, anatema. Anatema, anatema, anatema. Declarației de la Toronto, 1950, acordurilor de la Balamand, Chambéry, din 93 și 94, în care anticalcedonienii în mod mincinos sunt recunoscuți ca ortodoxi. Textelor de la Porto Alegre, 97 și Busan, 2013, anatema. Anatema, anatema, anatema. Celor ce învață că biserica îl cuprinde toate confesiunile despărțite de ea, numindu-le biserici nedepline, și celor care spun că există sfinte taine, botez, har mântuitor, preoție și sfințenie, în afara bisericii ortodoxe celei una și unice, sfinte, catolice și apostolice, anatema. Anatema, anatema, anatema. Celor care pun neamul lor, familia lor, tribul lor, clanul lor deasupra Bisericii lui Hristos, etnofiletiștilor, anatema. Anatema, anatema, anatema. Minciună sinodului din Creta, numit Sfântul și Marele Sinod al Bisericii Ortodoxe din iunie 2016, anatema. Anatema, anatema, anatema. Celor care spun că se pune piedică Evangheliei lui Hristos prin neimplicarea în mișcarea ecumenică, prin lipsa de înțelegere reciprocă și cooperare cu ereticii, anatema. Anatema, anatema, anatema. Celor care neagă faptul că Biserica lui Hristos este una și unică, precum Hristos, capul bisericii, este unul și unic, având un singur trup, Biserica Ortodoxă, anatema. Anatema, anatema, anatema. Teoriei protestante a Bisericii nevăzute, corp mistic al lui Hristos, care ajunge la unitate văzută prin cooperare și dialog, conturându-se ideea că Biserica Ortodoxă și adunările heterodoxe sunt în aceeași casă, dar au diviziuni între ele, anatema. Anatema, anatema, anatema. Celor care nu cred că Biserica lui Hristos este doar Biserica Ortodoxă, anatema. Anatema, anatema, anatema. Amestecării bisericilor ortodoxe locale cu grupările heterodoxe într-o așa zisă părtășie de biserici care îl acceptă pe Domnul nostru Iisus Hristos ca Dumnezeu și Mântuitor, și ideea că ar da o mărturie comună cu aceste grupări, anatema. Anatema, anatema, anatema. Celor care afirmă că Biserica lui Hristos este în construcție, Hristos adunându-și copiii și zidindu-și El însuși biserica, grupările heterodoxe împreună cu ortodoxi fiind copiii, anatema. Anatema, anatema, anatema. Teosofilor, mormonilor, masonilor, rozicrucienilor, scientologilor, gnosticilor, ezoteriștilor, adică celor care amestecă învățătura ortodoxă cu teorii pseudoștiințifice și învățături păgâne, anatema. Anatema, anatema, anatema. Teoriei teist-evoluționiste, care afirmă că lumea și omul evoluează continuu dintr-o creație incipientă, negându-se prin aceasta existența unei naturi umane depline și mereu aceeași pentru toți oamenii din toate timpurile, anulând astfel rostul întrupării lui Hristos, prin care a asumat firea umană în mod deplin și a mântuit în potență întreg neamul omenesc, anatema. Anatema, anatema, anatema. Teologie eretice primus sine paribus, exprimate în anticanonicul Tomos de autocefalie acordat de către Patriarhia Constantinopolului, constructului ucrainean schizmatic al lui Epifanie Dumenco, anatema. Anatema, anatema, anatema.
lui Epifanie Dumenco și pseudosinodului lui anatema, Anathema, anathema, anathema. tuturor ereticilor anatema. Anathema, anathema, anathema. Cine este Dumnezeu mare